Bine v-am găsit din nou, dragi hărnicuți și hărnicuțe! Astăzi avem în meniu o delicioasă friptură de pui cu sos de roșii, ceapă verde și usturoi. Deloc complicată și foarte, foarte bună. Să vedem ingredientele. Șase bucăți de carne de pui cu os, 2 roșii medii tăiate cu bulețe, adică 250 de grame, o legătură mică de ceapă verde tăiată mărunt, o linguriță rasă de sare, o linguriță rasă de piper negru măcinat, o linguriță cu vârf de boia de ardei dulce, 3 căței mari de usturoi, 120 de grame suc concentrat de roșii, dacă se poate de casă, 400 de ml de supă de pui sau apă, o linguriță de ulei și pătrunjel verde tocat pentru servit. În primul rând, facem o tăietură în pulpele inferioare, în partea cea mai groasă, ca să le pătrundă căldura mai ușor. Pentru a găti bucățile de pui, ne va fi de ajutor o tigaie încăpătoare care nu lipește, ca să nu folosim multă grăsime. O lăsăm pe foc să se încingă, apoi adăugăm o linguriță de ulei și ungem cu ea toată baza tigăii. Punem carnea cu pielea în jos. Tigaia trebuie să fie încinsă, dar focul trebuie să fie mic tot timpul. Așadar gătim puiul fără grabă. Când prima parte s-a rumenit, întoarcem friptura. Gătirea la mine a durat 20 de minute pentru aripi și 30 de minute pentru pulpe. Dar, evident, la voi timpul poate varia în funcție de flacăra aragazului, de grosimea bucăților de carne și așa mai departe. Ca să verificați dacă sunt gata, crestați carnea în partea cea mai groasă pe lângă os. Dacă sucurile care ies sunt clare, nu rozalii, atunci carnea e gătită. Dăm deoparte. Sosul pentru friptură îl voi face în același vas. Dacă aveți urme de arsură de la carne, atunci trebuie curățată tigaia înainte, pentru că sosul poate ieși amar. Eu voi scoate o parte din grăsimea lăsată în tigaie, pentru că nu am nevoie de toată cantitatea aceasta. În grăsimea rămasă, adăugăm usturoiul dat prin presă și ținem pe foc câteva secunde, fără să-l colorăm, până își eliberează el aroma. Apoi adăugăm ceapa verde și procedăm la fel și cu ea. Punem și roșiile tăiate cu bulețe, apoi lăsăm până încep să fiarbă. Adăugăm sucul de roșii. Poate vi se pare ciudat să găsiți și roșii proaspete și suc de roșii în acest sos, dar au gusturi diferite și vă recomand să folosiți ambele ingrediente pentru că veți obține un gust mult mai bun. Următorul ingredient este supa de pui. Dacă nu aveți, puneți apă, nu este nicio problemă. Eu am folosit aici supa de pui rămasă de la rețeta de ciulama, diluată cu apă. Condimentăm după gustul nostru. Eu adaug o linguriță rasă de sare, o linguriță rasă de piper, care va asigura o iuțeală medie, și o linguriță cu vârf de boia dulce. Lăsăm să fiarbă 5 minute, apoi adăugăm carnea și mai lăsăm încă 5 minute pe foc. Presărăm cu pătrunjel verde tocat și servim. Nouă ne place această fripturică alături de o mămăliguță pripită. Voi alăturați ce garnitură preferați. Să aveți poftă, dragilor! Numai bine!